Dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou videoclip. Nu mi-ați ascultat sfatul pe care vi l-am zis. Nu știu de ce. Da, cum ziceam, eu nu sunt chiar așa de rău și v-am mai dat o nouă șansă. Mai pun un videoclip nou ca să aveți timp să facem 30 de vizite până mâine la ora 12. Să nu par chiar așa de... Da, aici joc un joc cu zombie tot pentru voi. Am vrut să mă las să nu mai joc nimic pentru că am văzut că doar unii dintre voi ați făcut puțin efort pentru mine, pentru a mă ajuta ca să nu mă las, dar eu tot fac, da, eu tot fac. Fix acum se încarcă arma pe când de mereu. Nu mai am ce face, nu mai am. Hai, încarcă-te arma. Hai repede. Da, cum ziceam, am făcut ca să nu par chiar atât de rău, ca să mă ajutați și pe mine și într-un fel și pe voi. Și pe voi, dacă vreți să mai vedeți videoclipurile mele. Dacă facem atâtea, cum am zis, o să fac un videoclip doar pentru vloguri, cum am fost acel cu pădurea, și acesta o să-mi fac altul pentru videoclipuri. Să-mi fac altul pentru videoclipuri. Cred că este gata acest match, sau nu știu sigur. Da, l-am și câștigat. Da, nu o să mai continui, deoarece vreau să vedeți doar atât și să vă abonați, să faceți vizitele și să-mi ascultați sfatul, dar hai să merităm încercat. V-am tot dat șanse, dar nu m-ați ajutat, dar acum hai să mai vedem, că v-am mai dat o 3 șanse v-am dat și nu s-au văzut procente, rezultate prea bune la nici unul.